Bună! Deci, azi o să vă arăt ceva. L-am descoperit și eu acum. Intrăm pe Roblox. Intrăm pe Brookhaven și când o să intru pe Brookhaven o să... Nu, de fapt... O să dau eu drumul la cameră după ce intru pe Brookhaven. Am intrat pe Brookhaven. Acum mergem la casă, vă arăt eu în ce casă. Neapărat trebuie doar la casa aia. Fix aici. Aici, la 20. Apăsăm pe mână și căutăm casa asta. Am descoperit și eu acum asta. A venit un băiat la mine aici. Îi dau ban. Ai deja avem, nu știu cum. Mergem sus. Ultima cameră. Ultima asta. Nu ne ducem aici. Nici în baie. Aici. Mergem aici. Aici. Mergem aici. Aici. Uite. Și vedem că putem să ne urcăm sus. Dacă a fost pe ăla de sus, uite. Prima dată când am văzut, mi s-a părut tare. Hai să vedem cine la ușă. Că era cineva la ușă. Cine era la ușă? Sper că nu intra cu sacul. Te rog eu să nu intre cu sacul. Vorbă și chineză. Nici nu știu ce vorbește. Deci nu e nimeni aici. Să vă abonați la canal dacă vreți, să dați like și subscribe și o să vă mai arăt alte secrete. Pa!